Sens vital, așa și intitulează Mihai Rotaru suita de lucrări pe care vreme de 2 săptămâni le propune spre privire și admirație publicului timișorean. Sculpturile și picturile sale provoacă privitorul la un exercițiu extrem de greu accesibil în zilele noastre, acela de redescoperire a propriei identități, a propriilor origini. Am plecat de la ceea ce a zis Grigorescu. Sunt mândru că sunt fiu de țăran. Și am încercat să mă inspir din lumea satului. Galeria Helios este până în 28 ianuarie gazda unui exercițiu plastic eterogen ca formă, dar omogen ca idee, a unui demers artistic sensibil și deosebit. Mihai Rotaru expune pictură, sculptură, obiect și vehiculează cu materialele la modul cel mai natural, în sensul că nu e convențional și nu urmărește cu orice preț formulele la modă.